Dacă ai văzut vreodată filmul Terminalul al lui Steven Spielberg cu Tom Hanks în rol principal, trebuie să știi că acesta se bazează pe povestea adevărată a unui bărbat blocat într-un aeroport timp de aproape 2 decenii. Filmul are în prim plan viața lui Mehran Karimi Nasseri, în prezent în vârstă de 78 de ani, care a fost forțat să rămână în aeroportul Charles de Gaulle din Franța timp de 18 ani. Așadar, dacă ai trecut prin terminalul 1 al aeroportului internațional Charles de Gaulle între 26 august 1988 și iulie 2006, este posibil să-l fi observat pe Mehran Karimi Nasseri. Însă, pentru a putea înțelege exact cum s-a putut ajunge la o asemenea situație, trebuie să afli câteva detalii despre viața lui Mehran Nasseri. Povestea începe în anul 1973, când Nasseri începe să studieze la Universitatea din Bradford, Anglia. În timpul studenției, acesta a făcut parte dintr-un grup activist care se opunea regelui Mohammad Reza Pahlavi, ultimul șah al Iranului. Guvernul iranian nu a luat această acțiune de bună, așa că atunci când s-a întors în Iran, țara sa natală, în 1977, acesta a fost întemnițat, apoi expulzat pentru acțiunile sale de peste hotare și pentru că a conspirat împotriva guvernului. Deoarece a fost alungat din țara sa natală, Mehran Karimi Nasseri a cerut azil politic, iar vreme de 4 ani mai multe țări europene i-au refuzat azilul. Abia în anul 1981, Nasseri a primit statutul social de refugiat politic din partea înaltului comisar al Națiunilor Unite pentru Refugiați din Belgia. Acreditările de refugiat ale lui Nasseri i-au permis să caute cetățenia într-o țară europeană. Astfel, în 1986, după 5 ani petrecuți în Belgia, bărbatul a decis în 1986 să se stabilească în Marea Britanie, susținând că mama sa este englezoaică, iar de aici a început peripeția. Înainte de a se muta în Anglia, în 1988, Mehran Karimi Nasseri a fost lovit de ghinion atunci când a decis să ia un avion care avea escală în Franța. Odată ajuns în aeroportul Heathrow din Regatul Unit, autoritățile nu i-au permis accesul, deoarece Mehran Karimi Nasseri nu avea actele care atestau statutul său de refugiat, iar fără aceste documente, bărbatul nu avea voie să intre și nici să iasă din nicio țară. Cum s-a întâmplat acest lucru? Ei bine, conform iranianului, valiza în care avea aceste acte i-a fost furată într-un tren din Paris. Acesta nu a fost motiv întemeiat pentru a-i convinge pe britanici să-l primească în țară, așa că Mehran a fost trimis înapoi în Franța. Ajuns în aeroportul internațional Charles de Gaulle, Mehran Karimi Nasseri a fost arestat, dar nu pentru mult timp, pentru că intrarea sa în țară era legală. Numai că, în lipsa actelor, iranianul nu avea voie să părăsească aeroportul. Pentru că nu avea acte și nicio țară de origine în care să se întoarcă, Nasseri este nevoit să locuiască în terminalul 1 al aeroportului internațional Charles de Gaulle. Șederea lui s-a prelungit de la zile la săptămâni, apoi la ani întregi. Cu bagajul după el, bărbatul și-a petrecut timpul citind, studiind economia și ținând o cronică a experiențelor sale într-un jurnal, care au ajuns să aibă peste 1000 de pagini. Nu știa limba franceză, așa că la început i-a fost destul de greu să-și câștige existența, însă în cele din urmă a acceptat faptul că este posibil să rămână blocat pentru totdeauna în terminalul 1, așa că a decis să lucreze ca portar la aeroport și să care bagaje pentru a face rost de bani. Mânca frecvent la McDonald's și își rula singur țigările. În plus, Nasseri s-a împrietenit și cu mulți dintre angajații aeroportului, așa că aceștia îi aduceau regulat mâncare și ziare. Chiar dacă nu avea o baie a sa, iranianul își menținea un aspect îngrijit și se spăla în baia bărbaților din aeroport. Între timp, jurnaliștii au aflat de el și mulți i-au luat interviu, iar astfel a ajuns cunoscută povestea sa în toată lumea. În cele din urmă, situația lui Nasseri a ajuns în atenția unui avocat francez, specializat în drepturile omului, pe nume Christian Bourget. Bourget a preluat cazul lui Nasseri și a decis să-l reprezinte. Vestea bună era că Nasseri putea să aibă din nou o identitate, dacă autoritățile belgiene îi eliberau documente noi. Vestea proastă era că aceste documente puteau fi eliberate numai dacă Nasseri se prezenta personal în fața autorităților, iar acest lucru era imposibil. Avocatul Christian Bourget a lucrat la cazul lui Mehran Karimi Nasseri mai mult de 10 ani, reușind în cele din urmă să convingă autoritățile din Belgia, în 1999, să-i trimită lui Nasseri documentele prin poștă. Astfel, bărbatul a primit un permis de ședere în Franța. În mod surprinzător, odată ce Nasseri a primit documentele, el le-a respins și a refuzat să le semneze, deoarece a crezut că sunt false, și a decis să rămână în aeroport. Acela a fost momentul în care toți angajații aeroportului și-au dat seama că Nasseri și-a pierdut mințile. În cele din urmă, în 2006, șederea lui Nasseri pe aeroportul Charles de Gaulle a luat sfârșit, deoarece a trebuit să fie internat în spital din cauza unei afecțiuni. După ce starea de sănătate s-a îmbunătățit, i s-au dat actele și a fost explicat faptul că poate locui în Franța. Deși nu a obținut un zbor spre Londra, i s-a acordat libertatea în Franța, iar în anul 2008 Nasseri locuia într-un adăpost dintr-o suburbie pariziană.